Salut! Sunt Marian, dezvoltatorul metodei Path Your Future și astăzi vreau să-ți prezint care este marea diferență dintre feedback și critică. Ele sunt două noțiuni pe care le întâlnim frecvent, în special noțiunea de feedback pentru că sună mult mai bine, este o romgleză care sună foarte frumos și care este unanim folosită în zilele noastre cam pe peste tot. Care este marea înțelegere a noțiunii de feedback? Feedback-ul reprezintă o critică dată sub formă de sandwich. Adică spui ceva frumos, după aia dai critica și apoi spui ceva frumos din nou și în felul ăsta persoana se simte bine și merge mai departe. De ce am eu o problemă cu asta? Pentru că critica înseamnă ceva negativ, înseamnă a judeca persoana sau ceea ce a făcut o persoană, iar a pune feedback-ul la un loc cu critica nu reprezintă altceva decât a denatura feedback-ul de la adevăratul scop, adevăratul sens al său. Adevăratul sens al feedback-ului este de a transmite celuilalt cu cuvintele tale mesajul pe care l-ai primit, astfel încât și celălalt să-și dea seama dacă ceea ce a spus și cum a spus a ajuns așa cum a intenționat la cel căruia i-a transmis. Feedback-ul face parte din comunicare. Feedback-ul poate fi și pozitiv, poate fi și bun, poate fi și doar de reglaj a mesajului sau a modului de transmitere a lui, pe când critica este o judecată asupra a ceea ce face sau a făcut cineva, adeseori negativă. Deci, ai mare grijă când folosești cele două noțiuni, pentru că dacă te gândești la feedback ca la o critică pusă între două laude, atunci ai greșit.